Ascolta, se ho un glass, se ho te ho sciotte giudato, ci parco un piet, un talas, e ci pesa batto. Ascolta, oggi non mi conosci, ci totusci, e a tutti te approve, e miel, e un flamante te osti, un murmur de ape. Ascolta, c'è l'arte sinfonia, ci parco de mult, înainte ți l-a cunoscut, nu mai știi, i-aduți aminte. Odată, când primul păcat te frânt sub întâia povară, atunci se văd bitrespicat, prima oară. Apoi, ți amintești undeva se vorbea de Iisus, de salvare. Tu nu ți-ai dat seama că era a doua chemare. De atunci, din zori când te scoli și noaptea când liniștea crește, prin visuri, prin oameni, prin boli, mereu îți vorbește. Și simți un fior, dar degrabă păcatul te cheamă. De ce? Ce-a fost conștiința te întreabă? Nimic, o părere. Nimic, să te scuzi cu minciună. Nimic, eu îmi duc ce se joacă. Un foșnet de frunze, o glumă, o vorbă de clacă. Ascultă, acel ce-ți vorbește, prin visuri, prin volta senină, e glasul ce în veci poruncește să fie lumină. E glasul ce-a scos din cămară și firul de iarbă și pomul, și leul și gâza ce zboară, și îngeri și omul. E glasul ce-n raiul pierdut, pe urmele șapte infame, striga către unul căzut, Adame. E glasul rostit cu amar, o sânda ce-a fost să rămână, țărână, întoarce-te, dar, din nou în țărână. E tunetul larg pe Sinai, ce aduce din cer, dintre stele, poruncile sfinte, dar, vai, ce aspre și grele. E glasul de sute de ani, ce tot mai puternic străbate, ferice de voi, cei sărmani, cu inimi curate. Căci Tatăl atât v-a iubit că a dat Fiul Său sub o cară, ca oricine crede în El să-L piară. Ascultă, cu același eco, acel ce-ți dă viață și pâine, din nou îți vorbește, din nou, acum, dar mâine. Ascultă, El vine curând să cheme pe nume pe-i Săi. O, cum vei primiți lăcrimând a norilor căi? Ascultă, căci vremea s-a dus și nu-ți mai rămâne prea multă, dar vin acum la Iisus și ascultă. Amin.